învierea, din perspectiva învierii lui Hristos, nu este în contradicție cu medicina astăzi. Nu este în contradicție cu medicina pentru că știința ne spune foarte clar că rugăciunea, Sfântul Maslu, sunt elemente extrem de importante în viața bolnavului și au fost dovedite din punct de vedere medical efectele pozitive, curative pe care le are rugăciunea, faptul că se modifică anumite frecvențe cerebrale, faptul că se eliberează o serie de neurotransmițători, faptul că în timpul maslului energia pozitivă pe care creierul celor care se află la căpătâiul bolnavului o degaje și realizează un scut energetic în jurul pacientului, sunt lucruri dovedite din punct de vedere științific. Pe de altă parte, învierea nu este atât de departe de medicina pentru că ea este dovedită și este scrisă în Sfânta Scriptură și este, dacă vreți, replicată de Evanghelii. Ni se spune în mod clar că Hristos a înviat. Ni se spune în mod clar că Dumnezeu a venit pe pământ nu doar pentru tămăduirea sufletului. Hristos a tămăduit trupuri. Avem numeroase vindecări pe care acesta le-a făcut în timpul în care a fost pe pământ. Și de aici cred că înlănțuirea aceasta este mai degrabă prezentă acum, mai mult ca oricând, pentru că a putut să fie explicată parțial și din punct de vedere științific. Sigur, o să fie unii care vor întreba că nu putem dovedi totul. Și este evident acest lucru, nu putem dovedi totul pentru că nu avem cum să pătrundem atât de profund în filozofia lui Dumnezeu și a modului în care a creat și a modului în care conduce lumea. Însă nu cred că dacă am dovedit tot, lucrurile s-ar schimba. Hristos era între ei și ei nu-L credeau. Hristos era între ei, îi învia, l-a înviat pe Lazar, a tămăduit orbi, a scos diavol din oameni și cu toate acestea l-au răstignit. Deci nu cred că acest raționament și această solicitare rațională va rezolva lipsa credinței. Credința este un lucru care se învață până la un punct. Dincolo de acest punct, ea trebuie să se trăiască, pentru că ea se adresează nu creierului, ci sufletului nostru. Vom crede cu adevărat atunci când sufletul va intra într-o rezonanță cu Dumnezeu. Oricât am încercat să explicăm aceste lucruri științific, nu vom reuși niciodată. Sufletul este o entitate atât de subtilă pe care o simțim acolo noi și care, oricât am încercat să îl aducem în zona rațională, el va rămâne în zona obscură, dar în acea zonă de obscuritate pozitivă, în care, în mijlocul ei, se găsește, din punctul meu de vedere, cel mai important sentiment, iubirea. Sufletul este acea zonă unde sentimentul iubirii pe care Dumnezeu a revărsat-o peste noi se regăsește și ne dă lumina învierii. Lumina învierii este în fiecare dintre noi prin acest sentiment al iubirii pe care ar trebui să-l cultivăm pentru a da posibilitatea sufletului să rezoneze cu Dumnezeu.